Aleluia! Dar nu, Tot Cred că ce Petric, vreau. înainte să candideze, el nu știa că să facă activitățile alea. că nu cred că ați învățat așa bine, că dacă învățați ajungeți doctor, nu ați? Pentru cei, dacă îmi permiteți, pentru cei care iau șahul în glumă. Bun, podcast 2024. Primul de pe anul ăsta, e În alt format, dacă îmi permiteți. Da? alt Păi, format. PDF dacă faci. Îl avem Petric Iștoc, Dominic Iaboc. Am greșit numele lui până afiș și am scris Dominic Iaboc în loc de Dominic Iacob. Ai scris Dominic Iaboc. Aveți, Dominic, e... Așa, stai că să termin cu introducerea. Alin Burlacu și în spatele camerei, unde l avem pe Călin Gheorghiu, acum în fața camerei. Nu suntem defocalizați acum? Că ai pus mâna? Ah, da, perfect. Da. N-am tras podcast de mult, după cum se poate ști. 20 de minute. Asta e dubla 2. Da, e la 2 că au fost niște probleme ninja aici de rupe, unde tragem la locație, a căzut curentul. Anul trecut am terminat cu un show pe 1 decembrie. 21 decembrie la Helix. Helix. Mulțumim foarte mult celor care au venit. Celor care nu au fost, ne pare rău că nu mai erau locuri. Vă așteptăm la următoarele show-uri foarte bune. Ce frumos ai Cine spus, rămâne că la o să-l final, da. Cine rămâne la final o să afle unde avem show în ianuarie primul de anul acesta, imediat. Dar trebuie să stați până la final, frate, nu vă dăm așa. Da, acum Clay poți să-ți dea skip direct la final ca să vadă. Da, Dacă să le zici undeva prin videoclip, o să anunțăm. da, dați clip până la final și o să vedeți că atunci o să vă spunem că am anunțat deja show. Undeva prin clip este show anunțat, asta am vrut să zic. Îmi cer scuze că Foarte nu... bun. Da. Îmi cer eu scuze că te-am drept în cazul ăsta. Da. Ce am vrut eu să te întreb, Dominic? Ce planuri ai pe 2024? Te întreb pe tine special că știu că ai avut niște neconveniențe vis-a-vis de 2023. Ce mă? Da, zi. Ai nebunule, a fost foarte încărcat pentru mine. M-am însurat cu o fată. Nuntă la care am participat și eu cu succes. Au participat toți din camera asta, mai puțin Alin. Pentru Care nu a Alin, fost invitat. Aici e vina mea. iată, de altfel Alin venea Mulțumesc că nu mai și ar fi venit chiar la biserică. Da. Ce drăguț era. Ar fi cântat la chitară. Ce drăguț era. Aleluia! Dar nu, eu chiar aș vrea să cânte ceva religios. De ce se duce toată lumea în direcția asta? De asta vreau să renunț la imaginea de rocker. Dar e simplu, trebuie să te berberești, nu știu ce să ne zici. Știu, trebuie să mă tund, frate, acolo e problema. Dar tu ai văzut poze cu Alin înainte nu. Înainte de Marea Iisus. Rocăială? Nu, Doamne, doar ce așa frumos știu. e. E frumos? Fai de capul meu, foarte frumos. bine. Nu că acum n-ai fi. Ce bine că te-ai făcut rocker, că dacă nu te făceai, anul trecut în 2023 erai sigur la nuntă. Lejer. Deci sfaturi. Și în locul miresii. Asta era gluma, dar cine să se prindă, Dominic? Nu, pentru 2024 îmi doresc să fie un an decent. Ce înțelegi prin decent? Să n-am probleme. Ok. Nimeni nu vrea să Și ai probleme, să Dominic. avem, nu știu, să fiu mândru de Umorama. Și Momentan nu ești mândru de Umorama sau ce este? Nu. Nu? Ești afară. E ceva. S-a stricat omul. Când o să fii, zici, când o să fie un om pe stradă care spune, hei, tu ești de la Umorama, atunci o să fiu. Da. Apropo de... La Sfânta Paraschivă. Asta e un inside joke. Unde-i Sfânta Parascheva? Ia zi, ce s-a întâmplat cu Sfânta Parascheva azi? Dă context. Bun, înainte să vin aici, eu am fost prost și m-am dus la altă locație. Și cum veneam spre adevărată locație, unde trebuia să vin, unde scria
în mesaj că trebuie să vin. Și unde altfel e sediul Umorama. Tu lucrezi la Umorama de un an și nu știi? Unde s-a zis de 5 ori că unde e. În fine, veneam spre asta și mă oprește o doamnă și îmi spune unde este Sfânta Paraschiva. Și eu îmi doream să zic în suflet și să plec. Dar i-ai spus? I-am dat indicațiile. I-ai dat indicații. Nu știu, că-s catolic. Cele mai bune indicații. Nu știu, mergi în col și mai întrebați. Dar mi se pare foarte, mă simt foarte prost acum de când am 10 ani, 11 ani de când sunt în Iași, când mă întreabă cineva ceva din Iași și nu știu să-i răspund, mă simt foarte prost. Adică la început, băi, nu știu, sunt nouă, abia am venit. Dar acum mi se pare că... Nu poți să spui că ești nou. Da, dar nu știu, Da, nu că sunt nu te obișnuit știi, cu asta. Nici eu nu știu dacă te încânt cu ceva. Uite, Tătărașul nu știu deloc. Tătărașul și Păcurare. Am niște prieteni care s-au născut în Tătăraș, dar nu mai stau acolo. Am fost de câteva ori la ei, la grătar, la părinți gen la curte. Dar asta e singura legătura mea cu Tătărașul. Bă, nimic nu știu despre cartierul ăla. Ieri cred că m-a scos că am greșit o stradă, mergeam undeva și m-a scos pe acolo ca să mă întorc pe bulevardul principal. M-a băgat o leacă în Tătăraș, în primul rând străzile de acolo, bă, băiatule. Eu nu știam, adică Copou e jucărie cu străzile din Copou, cu sus, jos. Pe astea erau curbe, virează la dreapta, mă uit în dreapta, gard. Adică s-a atât de înguste în Tătăraș străzile și atât de ori pantă, ori rampă și nu semnalizate ca fiind cu sens unic. Nu. Cine intră. De ieșit, nu se știe. Ori cu spatele, ori cu fața. Depinde unde decid cei doi când se întâlnesc care a ajuns primul la mijloc. N-ai cum să treci, efectiv, sunt niște străzi. Uite că la primărie Iași 2020. Trebuie să candidezi la primărie, frate. Nu se poate așa. Primăria Tătăraș faceți în oraș separat. Da. Aș crede că tu o să primești câteva voturi doar de fan. Păi așa am cu ajuns, referință la păi așa am ajuns roast. Așa am ajuns secretar în liceu eu. Am candidat de fan și efectiv știi când se făcea la noi în liceu? Unde că te-ai zbătut pentru postul ăla? M-am zbătut. Te-ai Eram zbătut, singurul dar care n-aveam discurs, man. Și mergeam și făceam mișto. Nu ai avut temi făcute. Păi asta, n-am avut temele, adică în sensul în care eu m-am pus pe listele alea și am început să mergem cu toți candidații prin fiecare clasă ca să-ți prezinți candidatura. Efectiv era politică, man. Deci pe origin storia vrei Petrică primar. Da. Nu, chiar, primul eșec. Primul. Primul mandat pierdut. Și eu am candidat direct pe poziția de secretar, adică nu din astea candidez la ce era președinte și vice, nu? Da, Mai erau. ceva de genul. Nu, am candidat direct secretar. Am zis, păi, mă știu, nu ne aruncăm la președinte, la vice. Am candidat la secretar și toți ăia care erau pe postul ăla aveau discursuri, că chiar s-au interesat ce face un secretar într-un liceu, la modul ăla. Și eu eram dintre, bă, dacă vreți, vă votați, făceam glume, făceam caterincă. M-au votat, am ieșit la pas, la modul ăla, că ăla de pe locul 2 era rău. Dacă nu candidam eu, se bătea ăla de pe locul 2 cu toți ceilalți. Erau la vreo 5 voturi diferență între ei, eu eram detașat, mă, băiatule. Și nu am înțeles de ce. Și așa am ajuns secretar. M-am dus eu la 3 întâlniri. Și dacă mă întrebați dacă l-am votat pe Petrică, răspunsul e normal că nu. Da, tu ai votat? De acum să nu uit. Eu niciodată n-am înțeles cine m-a votat. Că popular nu era, man. Micuțu. Că a votat cineva. N-am înțeles cine m-a votat din liceul ăla. Cred că efectiv unii au zis, bă, băiatul ăsta e amuzant, hai să-l votăm, că o să facă treabă. Nu știu de ce. Eu știu cum ai câștigat, au venit ăștia care au absolvit deja. Diaspora. Diaspora. Ce Și ai furat la voturi. Da. Ce drept, în fiecare clasă aproape, cel puțin în fiecare generație, aveam câte un cunoscut. Asta nu pot să zic nu. Și restul să luau după primul care scrie pe foaie. Și dacă... Nu, faza e că liceul în care am fost era, cred că eram vreo 20% băieți. Sau 30% Și asta băieți. contează foarte mult. Erau Și foarte mulți băieți în tot liceul. Da. Când votează fetele, nu votează pe la mai cu minte, mai drăguț. Și probabil băieții m-au votat pe mine și încă vreo câteva fete că spun așa. Și restul fetelor au votat cu cealaltă fată cu o fată care e și pe locul 2. Da. Oricum, ăla a fost... Nu știu cine Eu a am fost. votat-o pe... Nu mai contează. Oricum, anul ăla a fost un an în care eu și un tovarăș de-al meu am luat candidatura, adică lui a ieșit președinte și eu secretar.
contextul în care noi n-aveam nicio legătură. Tu știi cât o înainte a liceu, cât o Ce ați făcut pentru liceu, cu mandatul? Bă, râdem, glumim, dar... Nu că pe următor nu l-am mai câștigat. Păi dar nici n-aveam voie după, că eram prea mare. Că eu am candidat, cred că în clasa 11. Păi schimbai legile. Între a 12 Nu, erai în 10. sau între a 10 am candidat, nu mai știu. Dar între a 11 nici n-am mai candidat, cred. Aveam alte priorități atunci. Dar faza e că chiar am făcut. Țara, direct, Chiar am făcut, man. La noi, în timpul candidaturii mele, Mamă, mă simt fix ca la mine la țară când nu mai ieșit primarul ăla și îl aud cum vorbește la magazin. Bă, eu am făcut! bă, vezi că chiar am făcut în viitor. Fix. Dar eu mă simt mândru de ele. Că întrebarea a venit vicedirector, se cheamă? Nu directorul școlii. Ăla de sub, Da. vicedirector. Mă rog, profesoara. A venit și a zis... Director adjunct. Director adjunct. A venit și a zis, ok, ce propunere aveți voi în calitate de noi conducători? Și printre altele, am propus să se meargă să se facă activități artistice în grup. Gen liceu. Ți-ai băgat prietenii pe fir. Nu, dar nu noi să facem între noi. Să participăm la alte activități, cum ar fi Ateneu, teatru. Scuze, noi vorbim cu un jucător în engleză? Da, în engleză. Fuck off! Ce fac cu... Astea erau de la început. De câte ori ai mers tu, zi-mi o dată sau de 2 ori. Și apoi îți zic de câte ori ai mers, de câte ori s-a chemat în candidatura mea, că te iau acum, că eu știu. Bă, mă simt fix ca să plâte Ana, că nu l-am votat. În candidatura mea a fost pentru prima oară când liceul a făcut abonament la Ateneu. E o realizare, man, din punct de vedere cultural. Plus asfalt Gratis. pe hol. Gratis, asfalt pe hol. E o realizare. Autostradă, cancelare, clasa 2. Era un abonament făcut, plătit de conducere, mergeai moca la Ateneu dacă voiai. În baia de la băieți era un rubinet care curgea în continuu și în candidatura lui curgea mai puțin. De ce curgea Economie! Mai puțin? De ce curgea mai puțin? Corect, pentru că nu era apă. Nu s-au făcut la teatru. Ai fost vreodată la teatru? Înainte să fiu... Da, mă! De câte ori pe an? O dată. Eu mergeam de fiecare dată. O dată pe an. De câte ori ai fost în tot Cred că liceul la Petric, teatru? înainte să candideze, el nu știa că să facă activitățile alea. Și eu cred asta o cina să cad. Nu mă, s-au făcut mai mult. Adică înainte era o chestie de hai din când în când să mai mergem, dar noi am făcut abonamente. La modul ăla. Din punct de vedere organizatoric, ceea ce n-au de unde știe elevii ca tine, cetățenii simpli, liceul nostru a câștigat și alegerile din 2000, nu știu cât era, 2012, 2003, nu știu când eram în clasa 10 pe acolo. 2012. Petrișor, care era președintele, care câștigase, scuze că dau nume, dar oricum mi-e tovarăș. Bă, o furat o și făcut, asta e. Man, au ajuns în, cum se cheamă asta județeană? Consiliul Județean al Elevilor, au ajuns vicepreședinte, în candidatura mea. Ca secretar. Context în care... La Petrico a depus dosarul. Stai să zic de ce am influențat. Se mergea prin fiecare liceu, în campania electorală, fiecare candidat mergea în fiecare liceu cu oameni care îl susțineau. Acest băiat, Petrișor, următor vicepreședinte al Consiliului Județean, atenție, și vorbim de județul Bacău, nu orice județ, a mers și a ales ca să fie susținut de către mine, care nu eram nou și eu în Consiliul Județean. Dar cu Dar eu am ambiții. Eu am vorbit, efectiv, am zis, bă, de ce ăsta? Și eu am prezentat. De către fată, că era vicepreședinta, era de acolo din noi și a zis, hai să luăm și pe asta. Scuze, da? Practic, Petric Și era... una din Consiliul Județean avea niște cu noi, în fine. Și așa, doar cu 4 a fost cel mai mic grup. Cu 4, dintre care 3 erau noi în liceu, nu în Consiliul Județean. Și cu toate astea a ajuns vice. Bă, deci eu am influențat. Și așa s-a făcut McDonald's la Bacău. Nu, s-a închis McDonald's, care era la Bacău, și s-a făcut altul. Că acolo erau șobolani. Ok. Nu. Nu, dar la modul chiar s-au realizat. Scuze că am divagat. Zi, Alin. Și simți nevoia să mai revii la cariera asta sau...
Ce întrebare a Mai fost? vrei să fii secretară? Da, aș vrea să... Ți-e dor de vremurile din partid. Da, aș vrea să fiu, dar nu era partid. Ți-e dor să spui dosarul? Aș mai vrea să am o funcție de conducere, dar la nivel mic. Nu la nivel înalt. Eu nu vreau județene, nu vreau primării, nu. Scara de bloc. O dintre asta. Dar nici acolo nu președinte de bloc sau de scară. Nu. Bă, mi se pare Secretară. O dintre asta care mult are mai cheile de la greu. apă. Mi se pare mult mai greu să fii între primar și șef de bloc de scară. Mi se pare mult mai greu șef de scară. Că ca primar, nu știu, îți iei o leacă de... Nu știu cum e cuvântul muie în engleză. Dacă las așa. Cam. În fine, faza e că ca primar, multe chestii poți să le spui că n-am avut buget. Dar așa ca șef de scară, dacă nu-i curățenii ca lumea, tu ți-o iei. Bă, nu. Nu știu, mie, Eu deja îl susțin pe șeful meu de scară. tipul pe care l-am, mi se pare că toată lumea sare în capul ei că s-a stricat ceva. Serios? Da, și mi se pare fix că e ca și cum el repară, e proprietarul. Și când stăteam eu în chirie și se strica ceva, bă, cel mai fain e să stai în chirie. De Da. ce? Că poți să strici chestii? Nu că poți să strici, că nu trebuie să li repari tu. Pentru că ești un chiriaș dezamăgitor, domnule. Eu stau în chirie de toți anii Nu, mei. dar tipul unde am stat a zis că, băi, nu, chiar vreau să nu încerci, să nu te bagi tu. Mă rog, nu pentru un Știi bec. că nu te pricepi. Asta e adevărat, dar zicea că, băi, vreau să știu eu că e făcut, știi? Ah, ok. Nu, la mine, uite, spre exemplu, de 7 ani stau în aceeași chirie. Proprietarii, după primul an în care mă sunau destul de des să mă întrebe dacă mai sunt probleme sau nu, și le ziceam, bă, au fost, dar le-am rezolvat. Ce probleme? Ala, dar l-am făcut. A, bine. Nici măcar nu mă mai sună. Da, mă, dar nu Nu au zic fost că- niciodată în 7 ani apărat. Adică dacă tu le rezolvi, mie nu se pare ca chiriaș nu trebuie să le repari. Că stai acolo. Dar Acum nu- dacă nu tu mă vrei să stai refer la numai un an, bec, la o chestie... da. Dacă vrei să stai pe termen lung și îți place acolo, ești ca la tine acasă. Doar că dai lunar niște bani unui om, da? Nu, eu și acum chem oameni să repare chestii, nu? Pentru că nu te pricep, domnule, ți-am mai zis. Zi, Alin, ce planuri ai pe 2024? Ce planuri am pe 2024? Bă, nu mi-am făcut așa mari planuri, sincer. Da, Deci, vreau să, Sau ce planuri ai avut? vreau să rămân realist. Bă, nu, vreau să mă concentrez așa un pic, să fac ceva, cum zic eu, productiv, știi, în 2024. Adică ceva în care zic, da, bă, uite, am muncit anul ăsta. Am făcut ceva ceva. să se vadă, nu să ai Da, rezultate da, să am rezultate. concrete. Da, Ok. În zona comediei sau în zona... overall. Nu doar în comedie, dar și în stand-up. În zona copou. Și în zona copou. Pe plan personal? Plan personal, Se tunde. bă, tu știi cum stau în chestia asta, că acum am gândul să mă tund, mâine iar nu-l mai am, după aia iar Dar vreau să mă de tund. ce l-ai? Nu știu, am o chestie, m-am plictisit să am părul lung, mă enervez la un moment dat, că mă uit în oglindă și zic, bă, nu-mi place cum îmi stă, vreau să mă Dar tund. știi că și dacă te tunzi o să te uiți și o să zici nu-ți place de tine și eu așa tuns. Adică e o Bă, nu chestie, știu. nu știu După aia mă uit la poze în care pare că uneori când stai bine și zic, bă, ce mișto e, dacă mă tundea, și tot am chestia asta și jonglez între ele, încât nu știu dacă... Azi poate vreau să mă tund, mâine nu mai vreau. Dar cât ar dura să-ți crească? Bă, nu, îmi crește foarte repede părul, dar mă rog, acum, cât de lung e acum, ar dura vreo câțiva ani. Câțiva ani, deci o decizie de câțiva ani. Da, clar. Dar nu poți să-l păstrezi și îți faci dintr-o la cum mai fac fetele falsii, cum se cheamă? Îți pui extensii. Extensii, mersi. Care, apropo, de ce știi? Poți. Oricum, plus că dacă e să-l tai, tu știi cu câți bani îl poți să vând părul meu? Serios? Da, dar Da, e lung, e până la fundul mi ajunge. Păi gata, la mâine mă duc să-l tai. Dacă aș avea părul ăsta și Hai să luăm noi un microfon, Călin. Man, eu aș da lucruri din Alin, mine, dacă pardon. nu ar trebui să... Eu multe ori m-am gândit să dau... Dacă s-ar putea să dau o bucată de piele, eu aș da. Poți să dai. Sânge donez, dar nu pe bani. Sânge am donat. Păi nu, pe bonuri. Da. Cum? Îți dau bani pe sânge? Da, depinde de... Sunt oameni care nu să trăiesc.
Eu am zero. dat multe ori și n-am primit nimic. Nu, Nici doar, n-am vrut, dar... sunt doar câteva grupe. Așa. 0 cu RH negativă. Dacă l-ai pe la ai scos. Te-ai scos. Dacă Când nu vorbesc foarte serios. Dacă era- Când am fost să donez, era un tip care efectiv a fost plătit să vină să doneze pentru că avea nevoie Da, un pacient, da. știi? Și efectiv sunt foarte, foarte puțini oameni și Am înțeles. și zero parcă de la toți și primești numai de la Nu el. știu cum funcționează. da. Care e E, varianta de sânge free. Dar am fost să donez, cred că de vreo 5 ori în viața mea. Dar Fără să Deci bunul de masă? cer nimic. Ba da, dar le dă firma la care lucrez, nu știu dacă... v-am povestit cum a fost când am donat sânge? Când am Ai aflat că leșinat, sunt nu? ipohondru și cum se cheamă fobia aia de sânge? Nu-i homofobă, e... Hematofobia. Așa, am și Era asta. și greu să ne dăm seama. Da. Deci am fost gen pentru un prieten și am mers să donez și am încercat să nu mă uit, că nu-mi place sângele, știi? Și Da. am zis că nu mă uit. A fost ok, am ieșit și trebuie să stai cu branula aia și să ții ăla. Ideea e că tu când ții ăla trebuie să ții exact de unde ți-a Exact. spus da. și să nu apeși. Ceea ce nu mi-au spus. Și eu am ținut de efectiv ca să nu mai curgă, că am și eu nevoie. Tu crezi că ți-o dat cep acolo? Ți-o dat... Și am ținut, de mi s-a umflat mâna. Ma. Și eu, acum, băi, zic, eu știam că ești mai mare, dar nu mă așteptam. Am zis că, hai să întreb pe cineva. Pe cine să întreb? Am zis că nu deranjez Tot un bolnav. doctorul ăla care era acolo Care are și zicea treabă. ce grupă de sânge ai, se ocupa cu chestia asta. Nu, eu o să o întreb caserița aia care îi dă bonurile. Că lucrează în spital, trebuie să știi. Și zic, nu vă spărați, e normal să fie așa? Și la care femeia îmi spune, vă le-au dus înapoi? Știi ce era tare să zic în femeia, știi că ele de obicei sunt în spatele lui Gemulez. Să zic că ia băgați-o că mă și să nu te aici grav. Dacă intra era bine, dar eu așa le testez. Eu atâta știu, medicina. Și zice, du-te înapoi. Mi-am băgat ăla de panică în mine. Din nou, n-am mers la medicul ăla care stă acolo și zicea grupă. Și care efectiv era datoria lui. M-am dus în spate unde se dă la sânge. Te-ai pus la rând și așteptai să ajungi la el. Și ajung acolo și mă întreabă tipa aia care ți-a luat sânge. Și face că, dar tu ce cauți aici? Face că Și cum mai am o leacă, doamne, dacă vreți. e normal să fie așa. Și la care ea, da, cred că i-a apăsat prea tare. Te simți amețit? Și în momentul ăla am văzut pompița aia cum pompa sânge, că și acum e. Face că nu, acum da. Serios? Și am dat așa să leșin. M-am pus fix pe primul pat pe care l-au găsit și încerca să vorbească cu mine. Și eu făcusem un atac de panică. Și aparent eu când fac un atac de panică vorbesc foarte mult și fără rost și câteodată jignesc oamenii. Că vorbesc odată cu ea. Faci stand-up? Da, Asta pare o scuză de... Dar nu, că n-am să fii bulanciu, dar n-am vrut să Am atac fiu. de panică așa. N-am vrut să fiu, știi? Și efectiv în tot îmi spunea întrebări, ți rău, ce nu știu ce. Și eu la un moment dat îi răspundeam, dar câteodată mă panicam, știi? Și spun că mi-amintesc de profesoara mea de franceză că numai îmi punea întrebări la care nu știam cum să răspund. Și face că, hai că, ce drăguț, mie mi-a plăcut franceza, chiar am învățat foarte bine la franceză. Păi și în momentul ăla eu Cum aveai atac de panică, ai început. i-am zis că nu cred că ați învățat așa bine, că dacă învățați ajungeți doctor, nu asistent. Trebuia să faci cu branul așa, drop de maică. Să scoți branul, ia fă de aici. Super. Și efectiv am văzut în ochii femeia cum își dorea să mor. Și în final m-a pus acolo că sunt... Când ai plecat, nu știi, sunt apăsați cât puteți de care. Apăsați, nu se întâmplă. Și Dar asta asta e de la... se manifestă chestia asta la mine, eu n-am avut niciodată atac de panică, dar în situații dintre astea în care sunt mega stresat Dar nu, și mega anxios cumva, și eu mi-am dat seama că sunt extrem de bulangiu în comparație cu... Eu am făcut-o dintre asta foarte urâtă, eram... Nu o să dau acum nume pe piesă, dar chiar mă chemase, cred că v-am povestit, mă chemase un hotel ca să fac, organizau ei o dintre asta de evenimente, unde veneau mai mulți artiști
arătau ce pot și oamenii din public alegeau pentru evenimentele lor anumite momente de pe scenă. Magie, cântec, stand-up. Da. Asta era ideea. Era un soi de workshop dintre ăsta, nu știu cum să numesc. Ok. Și m-am dus să fac stand-up. Eu eram atât de stresat, asta se întâmpla puțin mai de mult. Eram atât de stresat că vin oameni și plus că era la un hotel extrem de șmecher și când am intrat acolo erau oameni am văzut ce mașini sunt în parcări și am văzut ce oameni erau acolo și am zis, unde vin eu cu glumele mele aici, că atunci nu aveam atât de multă încredere, știi? Și mi-a zis una dintre doamnele cu care cred că și vorbisem la telefon, ea foarte drăguță, m-a dus în spate, mi-a dat o cameră specială pentru mine din hotel, deși eu ajunsesem cu 20 de minute înainte, ca să stau alea 20 de minute acolo, gen, foarte frumos s-a comportat cu mine. Mi-a zis la un moment dat, când eram acolo înainte să urc, m-a întrebat, mi-a zis dacă vreți apă, că aveam un pahar de apă în mână, de plastic, luat de la dozator. Am văzut eu un dozator și am pus apa și dacă vreți apă, un ceai, o cafea, ceva, să-mi spuneți și vă servesc. Și ce a ieșit la mine pe gură a fost, nu, că și apa asta tot eu mi-am luat-o. Man, eu căzut fața, a sunat atât de arogant și atât de, unde mă servești tu pe mine, dar eu nu mă... Efectiv s-a uitat la mine femeia și a fost, bine, ea care vorba aia lucrează la un hotel de prestigiu, era manager acolo, adică era de 10 ori mai, din punct de vedere social, valoros, era mult mai sus ca mine. Am venit eu... Mi se pare că am fost mai nașpa, nu vreau și să tu ai fost mai nașpa, dar zic că am dintre astea și eu momentele alea de mega... Dar nu cred... Faza e că cu atacurile de panică, de cele mai multe ori, mai ales dacă ești singur, nu realizezi că le ai. Că și... De alea atacuri. Atacurile nu le... Și crezi că dacă Ucraina știa că e atacat, stătea și se mutau, Dominic. Tu ai vreo ceva cu atacurile? Eu am avut vreodată ansietăți? Da, mereu am. Eu încă am. Și acum. Acum? Tu îți dai seama dacă e așa. Acum nu, pe voi vă cunosc. Dacă e să mă pui pe mine într-un grup de oameni pe care nu cunosc pe nimeni de acolo, eu sunt pierdut. Dar chiar dacă cunosc un om de acolo, tot da, pierdut. Și eu, la mine e la mijloc. Dacă sunt mai puțin pe care îi cunosc, gata, sunt anxios. Trebuie să fie mai mulți aia pe care îi cunosc. Și uneori îmi dau seama că uneori par muist. Efectiv, în grupul ăla, doar pentru că eu sunt timid, știi, și nu am anxietatea să vorbesc sau să... Așa și pare că dau așa la aroganță unele răspunsuri. Și am pățit asta și la un show. Am avut pe scenă? Nu, după show. Erai singur că ea se știau la public, a urcat pe scena Aline, dar de ce singur aici pe scenă? S-a uitat în jur, nu era Aline, ce pula mea bă? Nu, după show, e și oarecum mai greu show. Ai fost și tu, când am făcut noi la Bârlad. De-aia ai ieșit. Ok, cu Adebo. Da, atunci. Salut, Adi. O ieșit așa un pic, mai greu. Mai greu show. Adică s-o răs, nu că nu s-o răs deloc, dar o ieșit mai... A fost mai greu show comparativ cu celelalte. Și după show am stat de vorbă cu oameni pe acolo și... Mă rog, am stat de vorbă, veneau ei să bagi în seamă și eu eram... Da. Și nu eram mulțumit de cum a ieșit. Și eram... Da, nu prea o ieșit și știi, și oarecum o dădeam la modul că se înțelegea că ce public n-aș poate să-mi bag picioare, știi? Când de fapt eu voiam să o bat la modul, băi, nu a ieșit seara bine, n-am dat-o bine. Mea, da. Eu de asta și mi s-a părut foarte nașpa din partea mea pentru că unul mi-a zis chestia asta. Păi e vina voastră, frate, ce treabă am eu? Efectiv așa au zis. Ia dă bani. Și eram, da, păi nu, că asta încercam să zic, că de-aia mi se pare că la show-uri am de atunci nu mai zic la oameni cum a fost show, dacă a fost bine, dacă a fost rău, ca să nu se interpreteze. Da, și eu am politica asta, că chiar dacă a fost bine, chiar dacă a fost rău, dacă mă întreabă cum a fost cineva, spun că a fost ok. Gen nici nu mă laud, dar nici nu mă cobor foarte mult, pentru că am pățit și eu dintre astea, știi? Să vină fix ăla care n-a râs într-o seară care a fost, bine de tot. Gen, fix ăla, să vină și să zică cum ți s-a părut la noi. Foarte bine a fost. Nu mi-a plăcut, boss. Și să fiu ok, știi? Se poate întâmpla. De-aia nu spui, mai bine nu spun nimic. Sau plec. Am și eu un feedback dintre asta și destul de simpatic. Eram la un open mic în bază. Și când se făcea la... Da, urcasem pe scenă. Vorbisem, coborâsem. Știi, și m-am dus la baie, la pisoar. Băi, și în fix în momentul ăla vine unul și începe să spun. Efectiv și n-au început să-mi spună cum o făi, face că tu ai glume inteligente, în timp ce noi eram amândoi la pisoar. Bă, mersi. Și la care el, mie nu-mi plac asta. Și eram ceva de genul, the fuck? Aia tu ești deștept, dar nu-mi plac. Voia să o ard la modul că, băi, tu ai glume din alea bune, dar
Nu știu pe gustul nostru, de asta n-a râs. Da, a fost simpatic la niște... Audiții. Dar zi, vorbește tare, că Cum a ești... fost la audiții, când ai terminat povestea? Ce După aud? ce ai fost bulangiu cu doamna de la hotel. Dar nu, vreau să zic că am fost bulangiu, nu că am fost la audiții. Ai dat Nu din voia casă. să zic ce s-a întâmplat acolo. Ai dat din casă. Zic cum a fost pe scenă, că tu ai lucrat pe scenă. A fost foarte bine la hotel. Da, că n-ai... Nu, ideea Momentul era în cu care l-ai exemplu. făcut. Da, Era- nu, exemplul meu era că am și eu momente în care sunt foarte stresat și așa, încercând să fiu politicos, gen mulțumesc, dar eu mi-am luat apa, nu trebuie să vă așa. De fapt, iesă cu... De fapt, Eram curios că nu ai terminat povestea. nu, a ieșit foarte bine. Chiar am Ai prins, ajuns pe Trică-Iștoc. am prins anul ăla câteva evenimente de acolo, private. Ok. Și ai mai văzut doamna aia, ai mai dat tot cu ea? Ce mai faci? Tot, din păcate, tot doamna aia m-a chemat să mă duc la un alt dintre ăla și am refuzat eu că nu aveam spectacol în ziua în care se făcea. Și după aia nu m-am mai chemat. Ok. Cred că fac anual, nu știu cum e politica lor, că sunt evenimente făcute la ei acolo, în locație, știi? Și probabil adună oameni, dacă vreți să faceți la noi, uite ce oportunități aveți. Poți să, pe lângă muzica aia clasică sau așa, poți să iei un DJ care jonglează, poți să iei, nu știu, gen să fie ceva entertaining acolo, știi, la evenimentul tău privat. A ieșit bine momentul, dar nu mai eu știu, m-a durat capul 3 zile încă. Numai pe că știi pe cât a trecut. Aveam probleme grave la început. Gen, mă lua cu amețel, cu dureri de cap, cu... Era descărcare emoțională. După spectacolul de DJ, înainte mă țineam. După. Nu mai zic, beam atunci, Doamne, ce ne simți. Dar nu-i de la băutură. Episodul ăsta e sponsorizat de... Ulei de măsline din Creta. Care Ulei se de numește măsline din Sunt Carita. internațional deja. Dacă vreți să aveți și voi ulei de măsline din Creta, Tenul vostru este asigurat. Vă așteptăm în Creta să cumpărați ulei. veniți la sediul Umorama și vinde ulei de măsline din Creta. Asta e ultima. Asta până facem noi mărci, Umorama. Asta e mărci Umorama. Comercializăm ulei de măsline. Bradul nu e natural, Dacă nu v-ați prins că nu se mișcă de la vânt, bradul nu e natural. Și ai stat tu să împodobești bradul. cu o prietenă. Care nu imaginară sau imaginară, nu știu. Și să vină o prietenă, împodobește prietenă bradul. Nu. Mi se pare că a murit colindul ăsta. Care Care Colind? Colind? Împodobește prietenul bradul? Nu Nu, există. împodobește mamă Dar nu era bradul. Colind, era melodie. A murit? Dar nimeni nu a ascultat de Paști. Nu, dar era melodie. De ce a murit? Poți să asculti Am dacă Mi se pare că nu Am mai e... auzit cântecul ăsta și de Serios? curând. Nu l-am... Ai fost în Carrefour pe 24? Să vezi cum se aude numai Da, am cărușcă fost. și... N-am fost pe 24, am fost în perioada aia. se pun din astea în supermarket. Da. Eu aud doar din astea pe englezești, știi? Jingle bell. Păi da, din ale Astea. englezești sunt 3 care se pun. Jingle Bell, Last Christmas, ăla și Happy New Year. Am auzit mult mai multe. Dar se pune! Este aia... acasă la Oșan. Da, mă, se pune, este aia rockish, nu știu cine o cântă. Ta-ra-ta-ta-ta-ta-ra-ta-ta. Cargo. Petrec eu. Și da, se pune super, se pune de pe 1 noiembrie, peste tot. Adică, na, Da, eu vreau să zic doar că n-am auzit niciodată Fuego la supermarket. ba, cred că am auzit. Eu n-am auzit personal, Am dar nici n-am fost la auzit. supermarket N-am foarte auzit. mult. Am auzit aia cu casa părintească nu se vinde. Aia de obicei se pune când cineva încearcă să fure la de la casă ceva. Sau cineva întreabă cât e prețul la casă. Și de casa părintească nu știu ce. Ar fi bun ca dintre ăsta de reclame, de promovare la un agent dintre ăsta de vânzări domicile. Casa părintească nu se vinde. Ba da, sună la 07! Sau casa părintească nu se vinde. Dar avem o casă. Dar, bă, nu și asta, bă, uite, asta era bună de... Deci, pentru prință, Sunt cineva care vrea o casă de Crăciun, de Crăciun, zic. E foarte bună asta în perioada Casa părintească nu se vinde, dar se închiriază. Dar se închiriază. Pare milionul la noi. 700 de euro pe noapte, îți dăm la dispoziție toată casa părintească plus vaca din grajd. Deci episodul ăsta e sponsorizat de Umorama Imobiliar. Părintească se vinde în 2020. Nu, asta îmi place cu... Nu se vinde, dar se închiriază. Casa părintească nu se vinde, dar se închiriază. Sunați. O să fac un beat din asta la Crăciunul următor. Legat de asta, o nouă dezbatere de la mine din blog. Mai tare, Dominic, O nouă dezbatere la mine la blog e că avem copii în blog
Aveți copii? Da, avem Așa. chiar 3 și întrebarea e, trebuie sau nu trebuie puși la întreținere? Normal că trebuie, mă. Întreținerea gazonului. Dar cu cine stați voi acolo? Nu, căci că acum câțiva ani nu se punea până la vârsta de 2 ani. Și efectiv cât consumă și discut, cât efectiv vorbesc vecinii mei, cât consumă mă un copil? Foarte mult. Mi se pare că până în 2 ani consumă mai mult decât după 2 ani. Da, nu consumă Apă, chiar în așa primul mult. rând, mă, trebuie să-l speli o grămadă. Da, nu te mai speli tu, că nu Da. mai apuci. Da, exact. Și mie mi se Toți pare copiii la foarte- întreținere, domnule. Nu stați în bloc Votați, cu Petrică. votați Petrică secretară în blocului. Toți copiii de la 7 luni de sarcină trecuți la întreținere, toți copiii. Abonament la Ateneu, toți copiii. Abonament la Ateneu, toți copiii din bloc. Dacă o sta cineva până în momentul ăsta, scrieți-mi în privat că vă dau un like la 2 poze de pe YouTube. De pe YouTube. Nu știu cum funcționează. Dominic are o Dar nu încerca la un moment dat YouTube să pună și ei fotografii? Dar poți să pui și acum. Da, Fotografii. una lângă alta și erau video. Ba nu, Păi asta ai, să nu, spun și eu. poți într-adevăr, poți pui poze pe YouTube, ai un buton, La cover. ai pentru videoclipuri, shorturi și ai comunitate, unde pui poze sau mesaje pentru abonații tăi. Ah, ok. Se vede cine are premium. Oameni cu bani. Avem pe final, acum mulțumim că asta până aici, avem spectacole în Oho, Iași. dar vă spunem pe următor, primul care l avem. Nu, avem spectacole multe în Iași la care puteți să mergeți pe lângă cel de-al nostru. Sunt în perioada ianuarie, nu știu exact datele, dar căutați voi. 15 ianuarie, Maria Mincu și Banciu la Helix, partenerii noștri din 2023 și 2024. Helix, nu ceilalți. Pe 27 ianuarie Teo filmează special Covridog. Covridog la Casa de Cultură a Studenților, lângă Petru, acolo unde se vând covridogi. Mai sunt câteva bilete. Mai sunt câteva bilete, dar nu ne interesează pe noi. Asta doar vreau să spunem, dacă vreți să mergeți la spectacol, cu siguranță va fi unul bun, mai ales că sunt două. Iar pe 12 ianuarie, vineri, Țineți-vă. mare spectacol Umorama la Caferamica, partenerii noștri din 2023 și sperăm și 2024. Și dacă tot am vorbit de Ateneu, la Ateneu Tătăraș pe 17, pe 18 de fapt, eram, este o piesă de teatru, eram și era. Ea lui Ovidiu Ivan, eu n-am văzut-o, dar știu pe Ovidiu Ovidiu. Ivan, băietul nostru, cum să nu? Deci Ateneu pe 18. Ianuarie aveți programul făcut. Nu. Pe ianuarie v-am făcut, noi de-aia n-am pus mai multe show-uri, ca să puteți merge și la alte. Și nu uitați abonament. Nu uitați abonamente la Ateneu. Noi, 2024. Bineînțeles, eu chiar am în 2024, am acea... Eu încă suntem azi în... Suntem în 7. Nu, eu chiar În am... 7, apuc să scriu niște... Eu de Revelion, pentru că n-am avut ce face, am petrecut Revelionul la mine acasă, chiar am scris material. Mi-a venit așa inspirația, nu pentru că eram eu trist și singur la mine acasă. Dar chiar am avut așa semi-inspirație și nu de la șampania aia. Am scris chiar interesant că e genul ăla de scris, m-am uitat a doua zi și încă îmi plăcea. Ceea Ok. ce Înseamnă că e nu s-a bun. mai întâmplat de 3 ani. Nu, e ceva acolo. Bine, s-au și întâmplat mult în viața mea și sper să mai întâmple, că văd că scriu. Dar legat de Revelion, că mi-am mintit. Anul ăsta am zis că rămânem acasă, că stăm cu cățelul, că să nu se Vorbește un pic mai tare, panice. că de-abia te aud eu și sunt lângă tine. Așa vorbesc eu încet. Păi dar nu trage portofonul, domnule. E vina mea. Deci anul ăsta de Revelion am zis că rămânem acasă, că avem cățel și să nu se sperie de la artificii, pognitori, etc. Dacă voi Și erați am- acasă, nu se auzeau artificii. Nu, dar gen îl luam în brațe și gen îl calmai. Asta era Nu ideea puteai să iei cu noastră. tine câinele unde mergeai? Nu mergea nicăieri. Da, mă, dar pe unde? Oriunde mergi se aruncă artificii în Bă, film. da, dar Și peste acasă tot e cu tot. tine. Petrică, ce-mi fost mie povestea? Hai zi, Dominic. Și efectiv am rămas acasă ca stăm cu el. Deci Așa. la 12 noapte, câinele, efectiv, stătea așa în pătuț. Nu, de pe unitor, făcea așa, acolo. Și eram, Și voi ați- pentru asta am rămas noi acasă. Asta, puteam să cheltuim niște mii de lei dacă plecam. A, nu, veneam la tine și nu de niciun banc clasic. Dar chiar, uite, nu știam că stați acasă. Puteam să ne vedem măcar noi între noi. Dar dacă nu comunicăm Dai în ultima mâți. perioadă, Dominic, și dacă am pisici. Păi și câine și pisici nu e prieteni, nu faci casă.
Hai mă, stai cu minte că am 2 camere, nu una, și țineam separat. Hai cu minte. Găseam o soluție. It's over! Mulțumim Cam că- atât cu episodul ăsta. Mulțumim, ulei de măsline. Da, mulțumim ulei de măsline. Da, de Crăciun, clubul de șah pentru locație. Dar chiar n-am zis nimic de clubul de șah. Clubul de șah și glume vă așteaptă la... Clubul de șah și glume, dacă vreți. Iată, Clubul de șah și glume. Este mereu online cu evenimente extraordinare pentru cei pasionați de șah și glume. Sau pentru cei, dacă îmi permiteți, pentru cei care iau șahul în glumă. Și pe nota asta pozitiv încheiem. Like, subscribe și comentariu. Râdeți în comentarii la gluma lui. Frumos, frumos.